Arhanghelul Rafael. Arhanghelul Rafael este arhanghelul vieții și are grijă ca energia vieții să fie pe deplin exprimată prin toate formele create de Dumnezeu. Acolo unde ea este alterată, intervine prin alinare, vindecare, cicatrizare sau regenerare, completând astfel deficitul de energie a vieții. Arhanghelul Rafael ne încurajează în primul rând să avem o viață sănătoasă din toate punctele de vedere, să ne hrănim adecvat fiecare structură în parte. Corpului fizic să-i oferim hrana cât mai sănătoasă, să-i oferim mișcare, odihnă, sufletului să-i dăm bucurii, frumos și bunătate, iar minții gânduri luminoase și clare. Să hrănim spiritul nostru cu energii pure din Dumnezeu, împărtășind cu ceilalți darurile noastre divine. Îl putem apela pe Arhanghelul Rafael de fiecare dată când sesizăm un disconfort fizic sau subtil. El ne ajută să refacem armonia pentru ca fenomenul să nu capete amploare. El ne dă și indicii pentru a corecta unele atitudini, stări nepotrivite, gânduri negative, convingeri eronate sau direcții greșite care au declanșat acel dezechilibru. Astfel încât, dacă nu vom lua măsuri, noi ne vom obișnui cu ele până le vom ignora, dar ele vor continua să lucreze până vom culege boli. Evident, e mult mai ușor de intervenit la timp pentru a corecta o atitudine, a lămuri o situație, a accepta o realitate, decât pentru a vindeca ulterior o boală înrădăcinată în corp. Pare dificil, mai ales dacă te afli într-o situație arzătoare, dar de aceea Dumnezeu ne-a dăruit nenumărați îngeri pentru a ne fi de ajutor în asemenea nevoi, când suntem copleșiți de greutatea unui eveniment față de care ne simțim neputincioși. Avem lângă noi îngerii liniștii, al înțelegerii, al acceptării și al armoniei, al bucuriei, al libertății, al încrederii, al purității și al dăruirii. Avem lângă noi îngerii iubirii care pot lucra împreună cu Rafael pentru a ne aduce noi energii pure, care să genereze atitudini, stări, gânduri sau emoții adecvate și luminoase. Dacă boala s-a instalat deja, procesul de vindecare este mai complex, întrucât implicațiile bolii sunt pe mai multe planuri, pe cel mental, emoțional, spiritual și cel fizic, fiind ultimul afectat, dar primul în ordinea priorităților de recuperare. În primul rând, e necesar să ajutăm corpul să facă față afecțiunii, organele perturbate să se elibereze de negativitatea acumulată, să se regenereze și să-și poată relua funcția sa originală. Rafael ne îndeamnă să căutăm cauzele ce au generat tulburările de sănătate și să intervenim imediat în a le corecta. Ne oferă tot sprijinul prin îngerii din echipa sa de lucru ce este adaptată pentru fiecare persoană, pentru fiecare dezechilibru și fiecare etapă din procesul de vindecare. Așa cum în spital, medicul care te îngrijește își face propria echipă formată din specialiști solicitați pentru fiecare caz în parte, în mod similar procedează și Rafael, doar că echipa sa este formată din îngeri. Ei lucrează la nivelul spiritului, de unde energia lor se infuzează, cuprinzând sufletul, cuprinzând mintea conștientă și subconștientă, cuprinzând conștiința, dar și organele afectate. De exemplu, pentru un om care are probleme cu ficatul, echipa de vindecare a lui Rafael poate fi formată din îngerii liniște, cei care aplanează mânia, supărarea sau furia îndreptată asupra propriei ființe, dar disimulată asupra altcuiva. Aplanează conflictul dintre minte și suflet.
Arhanghelul Rafael poate lucra și cu Arhanghelul Gabriel, care reface legăturile afectate și readuce bucuria de a trăi. El poate să lucreze și cu îngerii recunoștinței, aduc mulțumire, reduc critica și judecățile, ajută la acceptarea unei realități ca făcând parte din propria poveste de viață. Lucrează cu îngerii armoniei, care ajută la o bună integrare a tot ceea ce viața aduce nou. Persoane, situații, lecții sau învățături. Lucrează și cu îngerii încrederii, confermă încredere în propriile daruri și îndeamnă persoana spre a găsi căi potrivite pentru a fi valorificate. În funcție de structura și nevoile specifice persoanei respective, Rafael poate solicita și alți îngeri pentru a lucra în echipa sa de lucru. Cu Arhanghelul Rafael mai lucrează și Arhanghelul Mihail, care ne oferă o bună apărare și ne învață cum să o păstrăm, astfel încât să nu permitem unor energii străine să ne perturbe armonia. Ceea ce nu se integrează în ordinea lăuntrică, fizică și subtilă este luminat, este dizolvat în propria lumină la care se adaugă cea suplimentară a lui Mihail. Aceste procese de luminare sau de eliberare câteodată pot fi destul de puternice și pot fi deseori însoțite de tulburări sufletești, de confuzii, tensiuni sau de fenomene fizice, cum ar fi febra, durerile acute sau oboseala. Dar este rezultatul faptului că ele lucrează. În perioadele în care suntem mai solicitați, mai stresați sau ne simțim vulnerabili, pentru a păstra o bună imunitate, îl putem apela mai des pe Arhanghelul Mihail, care să ne preia sub protecția sa și sub apărarea sa și să ne ofere capacitatea maximă în care noi putem să ne simțim liniștiți. Prin apelare, el aduce în ființa noastră o lumină suplimentară care ne întărește vitalitatea și ne protejează. Împreună cu Arhanghelul Rafael, Arhanghelul Uriel lucrează pentru anihilarea tumorilor de orice fel, benigne sau maligne. În aceste situații, lumina lui Uriel acționează ca un laser care arde puțin câte puțin din formațiunea tumorală la nivel energetic vibrațional, iar apoi Rafael cicatrizează. Pe lângă tratamentele recomandate de medici și terapeuți, pot fi integrate și acest fel de lucru cu arhanghelii, pentru că ei vor lucra la un nivel subtil. De asemenea, Arhanghelul Rafael intervine în vindecarea relațiilor de orice fel, de familie, de prietenie sau la locul de muncă. Cele mai afectate sunt în general relațiile de familie, întrucât acolo suntem cei mai deschiși, cei mai vulnerabili și mai expuși în a fi răniți. Avem așteptări mult mai mari de la familiari. Dar tot acolo învățăm să creștem cel mai mult. Arhanghelul Rafael ne mai poate ajuta să refacem legătura noastră cu Dumnezeu, dacă din păcate aceasta a fost afectată din cauza anumitor situații. Din ignoranță, sau mai precis dintr-o insuficientă cunoaștere a lui Dumnezeu și al planului divin, mulți oameni se supără pe el și îl fac vinovat de multe dintre necazurile lor, iar în cele din urmă se îndepărtează și se înstrăinează. Arhanghelul Rafael ne poate ajuta să vindecăm această suferință, astfel încât să ne dorim să ne apropiem de nou de Părintele nostru Ceresc, care se așteaptă să ne întoarcem la el cu inima deschisă în îmbrățișarea sa minunată. Vă mulțumesc!